Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod care facem funny moment in Human Giraffe. Bine, mai multe funny moments. Oricum, hai să ne băgăm. Dacă încalci legea, te calc și eu pe tine, chestiuță. Mamă, sunt cârnatul planetei. Sunt cârnatul planetei. Mă dau pe geam și nu. Ia uite pe ea, ce frumos se pupă. Ia. Până și noburile. Bacon, hai. Ia, dacă limba acolo. Aoleu, sunt Spider-Man. Scuzați-mă, se joacă verișoara mea un joc. Azi m-am gândit să mă joc funny moments. Dar aveți grijă, aceste funny moments nu durează la multe jocuri, dar nu durează foarte mult acest videoclip, cred. Sau mult sau nu. Asta e. What the heck? Tu ești nebună, ia. Trebuie să te simți bine, dragă, căci făceai piu cu laserele, iar ei făceau arde. Ia să vedem ce se întâmplă dacă îmi dau reset. Stai. Nu se va întâmpla de sigur. Și dacă îmi dau reset frumos, sunt un cârnat care e nebun. Oricum, hai să ne jucăm altceva. Asta m-am jucat aseară. Ai comandat-o de la noul local, da? Încercăm să rezolvăm problemele fără bătaie? Nici vorba. Hai să ne jucăm Horrific House. Ai. O să renunț să mă bat fără bătaie. Nu știu să mă bat. Speram că nu va trebui să recurg la asta. Ochii! Nu vă uitați la ochi! Vai, ce jalnic. Schimb cu impulsurile sălbatice îmi părăsesc corpul. Nici vorba, n-am să renunț să mă bat niciodată. Durează ceva. Nu vă faceți griji, prieteni. Promit să vă ajut să pășiți pe calea pășii. Niciodată! Acum încarcă jocul frumos, ia uite pe aia. Anastasia, joacă-te cu mine Horrific House. What the heck? Nu se vede nimic. Numai niște o vede și voi. Oricum. Da, acum am făcut în mod cu românește. Scuze, o să mă joc și altul, mi promit, dar acum mă joc cu ăsta. Ce ai făcut? I-am scărpinat curtica. Hai odată, încă o dată. Da, gravitație, am gravitație. Dacă vă dă gravitație frumos așa, înseamnă că sunteți domnul zboară. Așa zic eu. Dar hai să așteptăm, bă. Despre ce vorbești? Hai că am început, Ogin. Bucăți, înțelegi? Bam. Învăța din exemplul tău. O stai un pic, stack rapid, stack clasic, am votat pe clasic. Că la orice ce joc eu mă de-astea snack și de-astea rapid, nu câștig nivelul. Salut, micuțule. Mă, serios? Precis l-ai provocat cumva. Fix la asta duce non-violența. Mi-am lăsat cartea jos și acum o să pierd de la veninul de păianjen. What? Asta nu e casa mea. Asta nu e casa mea. Să-ți facă rău. Asta nu-i casa mea. Hai. Da, oricum.
soră scumpă, mai dorești ceai verde? Are gust de armonie mondială. Asta nu-i casa mea! Alertă pentru titan, evident, cineva e în pericol. E șansa noastră să Aoleu. Nu să tună. Dar cum să le adun? I get, bă. Dar, gata, no! Am murit! Oricum am revenit, că a durat prea mult. Robin vrea să spună că avem Uitați un cod mișto. locului vostru de apapele. Puteți să-l faceți și pe laptop și pe calculator și pe telefon și pe tabletă, că eu sunt pe tabletă. Și vă duceți aici la lift, așteptați, apăsați pe tot ce aveți. Eu am 4 câștiguri, că am românește. Mamă. Am și parcurs. Ai, ai! Ce fulgerul ăla sau ce era de la ăla? Bună idee, să fac micul dejun? De ce nu mai aveți chef? Pape! Bineînțeles, cum se fac papele? Un vas mare, ingrediente, 2 ouă, făină. Deci ne facem frumos casa. Se amestecă bine. Pape! Sigur, se toarnă amestecul pe grătar. Se încălzește 3 minute. Poftim, pape! Vape, vape, vape! Vape, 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 vape! Dar nu asta ați cerut? Vape! Va fi o zi lungă. Vape! Ceva mai târziu. Vape, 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 vape! Se întâmplă poate. Știu cineva la cineva mai jos. Am crezut, dar știți? Cealaltă parte a orașului. Trebuie să merg la wc și trebuie să sar peste caca. Ce frumos. Are caca cu cireșe. Stai un pic. Tu filmezi? Nu filmezi? Nu știu. Păi. Deci, fain, mă. După runda asta, o să mă joc cu verișoara mea, dacă o să... Mamă, lavă. Atunci cine a trimis semnalul? Eu, da. Ce prost. Salutări, Titan. Brother Blood. Directorul Hain al Academiei Ciudat care este lumina. Aoleu. Doar n-ați crezut că nu veți mai auzi de dușmanul vostru. Stau aici, stau aici, stau aici, stau. Deci era o capcană. Iar voi ați intrat fix în ea. Ne-am întâlnit de multe ori, așa că m-am pregătit pentru orice de prevăzut. Hai vedem noi dacă e chiar așa. Ce trebuie să scrie acolo? Pică. Aici are 51, what the heck? What? Cum spuneam, pentru orice neprevăzut. Ia uite-l. Ce vrei, Brother Blast? Deci nimeni n-a murit până acum. Controlul asupra arsenalului din turnul titanilor! Regret, am conceput sistemul să poată fi folosit doar de noi. Tocmai de aceea vă cer codurile de recunoaștere vocală.
Ce? Eu știu că pot fi foarte convingător, dar cred că așa va fi mai distrat. Fetele sunt nașpa. Sunt Robin și Da. autorizez accesul. Scuze, dar nu despre tine. Mi-a zis fetele și toate fetele. Dar n-am zis despre tine, unul. Pe video o să vezi ce-ți fac. Da. Mă, scuze, ho. Nu e bine, chiar să faci. Și Simon nu o să ți le dea. Te asigur că îmi vor spune ce vreau să știu. Mă cam îndoiesc. Crede-ne. Atunci mă subestimați pe mine și m-aș Am făcut pizza. Asta e prima parte. Pa! Am făcut